Bună ziua și bine v-am găsit la un nou clip. În acest video o să discutăm despre un KTM, o să verificăm discurile de ambreiaj și arcurețele. Acesta este un KTM 254 Team HDF, dar procedura este la fel cam la toate KTM-urile și Husqvarna. Acum, în cazul nostru, noi am dat uleiul jos pentru a-l schimba, dar ca să nu mai dați uleiul jos, puteți să culcați motocicleta pe partea stângă și astfel tot uleiul o să se stângă acolo și nu o să fie nevoie să mai dați uleiul jos. Noi o să desfacem capacul, de preferat ar fi toate garniturile să le înlocuiți și o să vedeți ce trebuie făcut. Ok, desfacem șuruburile. Desfacem și arcul de la pedala de frână. Ok, desfacem capacul. Nu am scos șuruburile ca să nu le pierdem ordinea, pentru că nu toate au aceeași lungime. După cum observați. Ok. După cum observați, nu toate au aceeași lungime. Ca să fie mai ușor, nu le-am îndepărtat. Și acesta este ambreiajul. Așa arată el. Aici sunt discurile. Avem ceva pe aici. Pare a fi de la garnitură. Da. Ok. Acum o să desfacem șuruburile acestea, acestea 5. Acolo avem arculețele. Apoi o să le desfacem în ordine și o să vedeți ce trebuie verificat la arculețe. Ok, desfacem șuruburile acestea de la arculețe. Așa, și ultimul. Da, acestea sunt arcurile. Aici avem placa de presiune. Încercăm să o luăm doar pe aceasta. Așa. Ne uităm la ea. Pare foarte în regulă. Nu pare să aibă urme de uzură. Așa, o punem deoparte. Așa, aici avem discurile. Avem... Scoatem și tija, scoatem complet, ne uităm și la aceasta, are un pic de urme de uzură, dar foarte puțin. Da, o punem deoparte. Așa, aici avem piulița. Ok, scoatem și plăcile, putem să le scoatem una câte una sau toate, cum ies, nu are niciun fel de importanță. Ok, punem deoparte. Așa, și le scoatem pe toate, și plăcile metalice. Da, cum ies, nu are niciun fel de importanță. Punem deoparte. Doar să aveți grijă să nu zgâriați coșulețul în care stau discurile.
spate de tot. Ok, acesta este. Ok, acum, pentru a verifica uzura acestora, se inspectează prima oară la ochi, să nu fie desfăcut ferodoul de pe ele, apoi trebuie măsurate. Fiecare disc are o marjă de funcționare, aceasta găsiți în manualul de reparații, de la cât până la cât funcționează. În cazul nostru, ele de noi au 3 mm și în manual este specificat că ar merge până la 2,9. Deci măsurăm fiecare placă în parte. Deci aceasta are chiar 3 și un pic. Se mai poate întâmpla treaba aceasta. Da, are 3. Și le luăm pe fiecare în parte. Este posibil ca să difere. Da, uitați deja. 2,98, dar încă este în grafic. 2,96, 3, 7, 2. După cum am spus, ar fi trebuit să aibă 3 de noi. Deci ori au fost puse mai groase, ori sunt alt tip de discuri. Dar ca idee, înseamnă că nu avem problema din cauza discurilor. Deci discurile sunt noi, aproape noi. Da, și ultimul. Deci, discurile sunt ok. Acum, ambreiajul nostru ținea foarte sus și mai și patina câteodată. De aceea aveam discurile pregătite. Haideți să vedem și discurile noi. Asta să ștergem puțin, să nu le murdărim. Acestea sunt discurile noi. Să le măsurăm și pe acestea. Deci, după cum observați, da, nu o să vedeți niciodată fix la fel. Nu sunt perfecte. În cazul în care am fi avut depus aceste discuri noi, dar nu o să le punem, o să le lăsăm pe cele vechi, le puneam într-o găleată, uitați să avem pregătit aici, cu ulei, ulei pentru motor sau ulei de transmisie, depinde, este în 2 timpi sau în 4 timpi motocicleta, le puneam în ulei și le lăsam în ulei. Este bine măcar jumătate de oră să stea în ulei, înainte să le montăm. În cazul nostru nu este nevoie, o să le montăm pe cele vechi, punem deoparte. În cazul acesta nu este nicio diferență între ele, este posibil la anumite motociclete să aveți diferență între discuri, dar verificați manualul cel mai sigur. Acum, plăcile metalice. Acestea trebuie inspectate, în primul rând, de decolorare, de urme de uzură, de la fricțiune. Okay. Și acesta este puțin decolorat, dar încă mai merg. Așa. La fel. Și puteți să le măsurați și pe acestea. La fel și acestea se uzează în grosime, dar mult mai puțin decât cele de fricțiune.
În cazul în care au fost schimbate împreună, este normal ca acestea să fie aproape noi. Le aveam pregătite și pe cele noi aici lângă, în cazul în care era nevoie să le schimbăm. Deci acestea sunt cele noi. Este posibil să vină separat, există și kituri complete unde vin împreună. Le măsurăm, acestea noi au 1,5. Da, vedem și cât au ale noastre. Da, au 1,4. Să le măsurăm pe toate. 1,4. 1,4. 1,4. Deci ar cam fi uzate acestea. Și până la urmă se pare că o să trebuiască să le schimbăm. 1,4. Ok, deci acestea le schimbăm. Trebuiau să aibă 1,5. Așa. Era posibil ca problema să nu fie totuși de aici, din discuri și din plăci. Era posibil ca problema să fie din arcuri. Arcurile, la fel, se măsoară lungimea lor. Acestea nu se mai întind la fel atunci când sunt uzate. Avem 36,92. Da. Aici 6,6 este mai comprimat. Aici 6,6. Da, încă 36,6. 36,74. Oricum sunt uzate și acestea, ar fi bine să punem și arcuri noi și să vă explic și cum funcționează acest ambreiaj și de ce este foarte mare, de ce au foarte mare importanță atât arcurile cât și aceste plăci. Mulți spun că este o diferență foarte mică, insesizabilă, da, este adevărat, dar asta doar la un mers, să spunem, nepretențios. Atunci când nu ai pretenții, când ai pretenția doar să plece de pe loc și să-ți debraieze ca să poți să schimbi vitezele, într-adevăr, ar mai fi mers acest ambreiaj. Dar atunci când vrei un pic de performanță și vrei să poți să folosești acel ambreiaj, să poți să-l patinezi, să poți să-l acționezi atunci când ai nevoie într-o pantă sau așa, clar trebuie schimbate. Ok, cam așa trebuie să arate și arcurile noi. Haideți să vedem diferența. Deci, după cum ați văzut, acestea au sub 37 toate. În manual scrie că 37 este limita inferioară. Deci la 37 ar trebui schimbate. Iar cele noi au 38. Da? Deci 38 de milimetri. 38,38 puțin. Da? Deci aici trebuie să fie. Deci clar acestea sunt uzate și trebuie schimbate. Acum o să vă explic după ce îl montăm, ca să înțelegeți mai exact cum funcționează. Un alt lucru ce trebuie să verificăm este coșulețul. La motoarele în doi timp mai avem ceva de verificat, mai avem în spate. Aici mai avem niște bucăți de cauciuc care se uzează foarte, foarte des. Așa, la coșuleț trebuie să fim atenți la aici pe margine. Deci aici trebuie să fie foarte fin, pentru ca discurile, deci discurile când lucrează ele aici, da, trebuie să nu le agățe. Deci să poată să se distanțeze, să nu se agățe în aceste urme de uzură.
După cum vedeți, la noi avem un pic de riduri, dar nu sunt foarte mari. O să le luăm cu un șmilgher foarte, foarte fin. Așa, nu, să nu faceți greșeala să utilizați un șmilgher abraziv sau să luați prea mult din ele, pentru că acestea nu trebuie să joace aici. Deci, aici nu trebuie să avem joc stânga-dreapta. Deci trebuie să vină totuși fest aici. Deci luăm doar puțin din acele urme. Deci foarte, foarte fin. Observați, avem foarte, foarte puțin. O să luăm foarte, foarte fin cu un șmilgher. Să-l puneți pe ceva plan ca să puteți să luați uniform, să nu creați valuri. Da? Și de asemenea aveți grijă cu pilitura după ce efectuați această operațiune, să curățați bine ca să nu lăsați pilitură aici. O să luăm un șmilgher să luăm aceste urme și apoi curățăm bine, spălăm și montăm piesele noi și cele vechi împreună. Ok, avem un șmilgher de 1000 foarte, foarte fin și acum o să încercăm să uitați cum arată înainte. Da. Și o să încercăm să facem această parte mai fină. Uitați. Nu se mai creează acele stopuri și devine de la un capăt la altul uniformă. Dar să nu insistați foarte mult. Am spus, se va crea o uzură și veți avea joc în plăci și nu este ok. Da. Cam așa. Ok, facem la fel la toate și apoi revenim. Pentru a, cum v-am spus, pentru a folosi ceva drept, eu folosesc un creion de tâmplar cu bucata de șmilgher. Așa, se încadrează la fix între plăci și avem o suprafață dreaptă, da? Și nu este mai greu să ne păcălească. Facem așa la fiecare în parte și revenim. Ok, cam așa a ieșit. Să nu vă imaginați că îl faceți nou. Nici nu trebuie să luați foarte mult încât să creați joc în plăci. De asemenea, după ce piliți ușor pe buza aceasta, piliți un pic pe capăt și pe exterior, să rămână lin peste tot și v-am spus foarte, foarte puțin cu șmilgher foarte, foarte fin. Deci eu am folosit șmilgher 2000. Nu vă recomand să folosiți ceva mai abraziv pentru că veți strica coșulețul ambreiajului. Deci cam așa arată. Rămâne decât să-l curățăm și suntem gata de montat plăcile înapoi. Ok, haideți să începem să montăm. Deci, alternăm întotdeauna prima oară un disc, apoi o placă. Discul, apoi o placă metalică. Un disc, apoi o placă metalică.
un disc. Aveți grijă, la unele motociclete au dimensiuni diferite și atunci trebuie să țineți cont în ce ordine le-a scos sau să verificați manualul de reparații. În cazul nostru nu au importanță, sunt toate la fel. Aceasta este ultima placă și ultimul disc. Ok. Le-am pus. După cum observați, acestea nu depășesc grosimea coșulețului, da? Deci discurile împreună cu plăcile nu depășesc dimensiunea coșulețului. Acum venim cu tija. Deja am inspectat-o, inclusiv rulmențelul de aici este în regulă. Punem ușor la loc. Da. Acum venim cu placa de presiune. Da. Acum arculețele împreună cu șuruburile. Le apropiem, le strângem la mână pe toate și revenim. Ok, deci acestea se strâng în cruce. Așa, și trebuie strânse la 10 Nm. Le apropiem și apoi le strângem la dinamometrică. Este fix la fel ca și la chiuloasă, aceeași procedură. Le strângem și revenim. Ok, acum haideți să discutăm puțin despre acest sistem de ambreiaj. Avem plăcile cu ferodop pe ele, ce acționează coșulețul. Acestea, după cum observați, se proptesc în buzele acestea de la coșuleț. Și avem plăcile metalice dinăuntru care sunt fixate de parte din centru. Acestea au acele riduri pe acești dinți pe interior care fixează partea din centru, dar sunt independente față de coșuleț. La fel și la discuri, discurile au parte din mijloc liberă. Deci discurile sunt fixate de coșuleț, plăcile metalice de partea centrală. Partea centrală este conectată la cutia de viteze, iar coșulețul este conectat la motor. Acum, în momentul în care acestea sunt presate, sunt lipite unele de celelalte și merg împreună. Ce se întâmplă atunci când acționăm maneta de ambreiaj? Le depărtăm, da? Și acestea merg individual, adică se învârte coșulețul separat, partea din mijloc separat. De aceea atunci când acționăm ambreiajul, vom debraia, se numește, adică se învârt separat transmisia față de motor. Ca să-l cuplăm înapoi, dăm drumul ușor la manetă și avem această mișcare, după cum observați. Acum, ce se întâmplă? Noi să zicem că ținem maneta apăsată. Dacă arculețele noastre, cum a fost problema la noi, nu sunt suficient de tari și nu au lungimea suficientă, acestea nu țin plăcile
lipite una de cealaltă. Deci acum, în momentul în care ambreiajul este, maneta de ambreiaj nu este acționată, plăcile sunt lipite și sunt ținute unele de celelalte cu ajutorul acestor arculețe. Aceste arculețe țin forțate plăcile una de cealaltă și nu le permit să patineze. Când arculețele se duc, ați observat, avem un ambreiaj mai moale, ține foarte sus. Dar acest lucru se poate întâmpla și atunci când nu mai avem discuri, când nu mai avem ferodop pe disc. De ce? Pentru că acest joc al lor, după cum observați, este foarte, foarte mic. Și orice uzură la unul dintre aceste elemente va afecta funcționarea ambreiajului. De aceea este foarte important să le inspectăm și să schimbăm la timp. Noi le-am schimbat, acum mai rămâne doar să punem ulei și gata. Cam asta a fost, vă mulțumim pentru vizionare. Nu uitați like și abonare la canalul nostru. Dacă mai aveți ceva întrebări, sfaturi sau ce ați mai dori să știți, vă așteptăm în secțiunea de comentarii. Vă mulțumim!